Exact, am vorbit cu mama și mama Ascolta. spune că ar trebui să te duci în vacanță la Italia, să o vezi pe mama sa, să vorbești. Ascolta Vittoria, lascia sta traba vacanza. In questo momento noi dopo 7 luni mi sembra che vacanza ne hai fatte prea multe tu con mamma ta, ok? Che io am plătit 200-300 pentru mine și 700-800 pentru voi. Ti dai Nu, seama? Dani, mama, când ai făcut documentele, trebuie să merg cu tine împreună să ne ducem. Da, ascolta, stai liniștită che vacanza, acum la iarna, unde mergem in vacanza? Acum s-a Da, plecat. amul la iarnă lucrăm. La iarna, stiamo liniștită, ne conosciamo bene e termini questa traba. Da problema, questa traba che ti plimbi, ti duci, non si stia onde, e dispari. Tu hai problema di sanatate con questa traba, no? Sbalzi ormonali, che non è grave. Dar, tu no, hai medicine improvvisate, casci quando ti dore stomaco, casci quando ti face iniezie indovinose sau pe fondul, come se non este, la salvare. Ascoltami un pic per mine che termina questa cartella che da aici è forte scurtă. Ascolta, dar la moment dată tu nu fai o cura. Acolo ei au vorbit de trattamento pentru cancer la seno, no? Che ti dà sbalzi ormonali. Da che si risolve, momentaneo sau definitivo, sbalzi ormonali, tu ești o persoană mai liniștită, normale, cu care se poate vorbi. E non che la moment dată te superi, te duci pe un nimic e când tu te duci, hai toti, ești și naiv, ești esperta și naiv. E găsești i vasile, i miscia, i porci, ok? Dacă sono italiani, romani sau moldoveni, sono porci, pentru că vedi o fata frumosa e vrea să se esplotează. Vrea banii, scoate banii, înțelege? Se numește în toată lumea proxenetism, dar nu se știe de ce și aici în România niciunul vine arestată pentru asta. Înțelege? Statul e complice, înțelege? Polițiști, așa ceva. Ei lascia, nu le interesează. Până când nu e fica... Până când nu e fica ei, dar poate che Andrei, come se numește, c'è il polițista, poate che și fica. Lui zice, de ce? Come prostituta? Cioè, e zice, e poate che face, è un munca bună, ma va a cagare. Înțelege? Tu ești o persoană normală, nu? E de ce trebuie che... Hai văzut che ti-a exploatat aceste persoane, nu? Nu è che sărăcia face, prostituție, sărăcia face ceva de necestit. La noi, și în televizione si vede o grămadă de persoane sărace che s-a făcut cu mușchi, cu braci, cu gândul, înțelege, cu ideile. S-a făcut, a venit, nu cu fabrica de bani, come se spune la șmecherii cu testi de... S-a făcut, a ajuns la un nivel normale che are o familie, o viață normală, are mașină, are totul, înțelege, are casa. Asta eu vreau de la tine, înțelege? Ecco, pe asta, atunci, ascolta, care a fost problema? Che io trebuie che in loc che scrivo pentru Vittoria Ciubotaru, quando li trimite cu Western Union, che li trimite pe Veronica Ciubotaru. Da, pe mama, trimit că eu să fiu lângă dânsa, așa cum o să-mi dai. Ok, dai, non arunca bani, te rog, ok, Vittoria? Ascolta un pic. Dani, nu aș... De să-ți spun, scrii, ai un pic? Da, dice, pe telefon, domne, acum termina, credo. Da, ai un pic să spun, ma... No, aspetta un pic, ascolta, aspetta un pic, ce vrei să mi spuni? Ce fai cu acesti bani sau numele? Numele știu bine, Ciubotaru è numele de familia tău. E Veronica, no? Veronica, știu cum se scrie. Da, dar nu trebuie și codă, nimic. No, nu trebuie nimic, se trimite statul și cosa, in orice banca li găsește. Pe numele și numele de familie, cu buletinul, înțelege? Nu, io trebuie... Acolo, Ciubotaru, Veronica și gata, da? Da, è statul unde li trimiti ed è unde li trimiti din România, io și cine, no? E tu trebuie che știi, ea, se duce ea sau voi amândoi, tu trebuie che știi numele și numele de familie de cine li trimite, eu, de unde statul, e și la voi, che dà buletinul, dar io trebuie che vi trimite cu SMS, io un codul, che me lo dà la banca quando io l'am trimisa, înțelege? Am înțeles. Okay. Dar nie, dar știi ce am vrut eu să fac, să cumpăr, auzi? Nu, ascolta, tu acum vrei să mi giustifici ce fai cu banii acesti? Da, nu vreau, ascolta, fai așa, nu vreau, am încredere, dar e important che tu, odată che fai ceva e spuni che in trecut l'hai făcut așa, ai spus ceva, dopo hai făcut altceva. Ok, eu înțeleg că ești o femeie, nu ești o bărbat, dar, la un moment dat, mi place, numai persoane de cuvinte nu-mi place smecheria. Tu fai ce vrei cu acesti, fai ceva de cinstit, pe mama ta, pe casa, dar nu poți să facă fiecare settimana, fiecare lună, pentru că e momentul în care noi nu lucrăm, domnule Vittoria, ai înțelege, tu te sacrifici. Normal, dar e că eu pentru mine mai mult de mâncare și am zis că să-mi iau șocăciul când e frig la urechi. Io le amo aici, doamna, tu nu aspetti che te la duc, doamne. Am tot male, tot. Da, și... Care? Ai căciulă?
Căciula, da, domnule. Și asta pe cosa? Alba, una alba frumosă, una marrone. Mai bine, dar te aștept pe tine. Nu, dar vedi tu, vedi cum vrei, dar io posso venire repede, azi mă duc și la dentista și vedo un pic și dopo io vin și dacă nu rischio se sto anche o settimana due pentru dinti, pentru gubița, pentru ascolta un pic, dar rischio sti care este che sta pana acolo, sta pana, chiar dacă tine, domne, cealaltă s-a dus în Rusia, cu bulete cu așa, io am înțeles că a închiriată și m-a făcut un pic mai puține, pentru că ei încălzire, tot così, è greu, no? Non are bani, no? Dar se supera dacă vine fatturile și după eu nu le plătesc, înțelege? Odată m-a sunat. Atunci mi grabesc un pic perché o settimana è trecută, no? Dacă e acolo pe caseta sunt e li vede. Io oricum li-am sunat, nu a risposto, li-am trimite la segreteria. Uitate che m-am mutat dozi pentru haine de iarnă, nu cred că avem problema de fatturi, le-am zis sta all'inizio sta che am închis apa și gaz, così no. Pentru că dacă ea nu are cheia, înțelege, poate că se supera. Înțelege? E bine. Nu, pentru că il soțio s-a dus în Rusia. Nu vreau problemi, atunci mai bine că mi grabesc un pic. Atunci eu zic marți sau miercuri, pentru tine e bine? Ce? Marți sau miercuri? Dacă să-mi trimit orice? Nu, că eu vin. Nu, că te trimite și azi. Che ti trimite azi eu, Vittoria, dar tu du-te mâine cu mama ta, Nu te duci? Eu mă duc cu mama și o să cumpăr de mâncare, că am mâncat azi iar fasole, m-am săturat. Și eu am mâncat fasole, nu sono rău. Ok, fai ce vrei. Mi doare burta, mi-au ma neanche o vita întreagă. Ce vrei. Apropo, dar costă mult o vacuță. Dar aspetta, acum terminăm această cartela și gata, no? Inutile che ti trimite și gata, numele, dopo io con un SMS ti trimite codul, gata, nu ti trebuie altceva. E stai liniștită, ascolta un pic. Dar eu mă gândeam că trebuie ceva, codul de la buletin, ascolta, ceva, no, Vittoria, ti ripeto un pic, ascolta, de unde vine Daniele Granzo? Din Romania, non din Italia, e che dopo greșești, non dice no, non viene din Italia, din Romania te li trimite. Ei interesează, da unde si trimite? Din România, di ce țară? Decine, nome e cognome, nome e familia, la cine, atunci ei vrei boletino, Moldova, tu ești Moldova, și un codul. E codul lo trimite cine a trimis banii, eu. E te li trimite cu SMS, un codul ca și cele di Orange, înțelegi? Aha, da. Gata, nu ti trebuie altceva. Ascolta un pic, ce vreau să zic, dar la telefon, termina cartela, dar repede. Dar la sfârșit, ce trebuie, cele altre familie che merge, che non sono 8-10 copii. Io ho văzut și la Bucovina. Dani, mă auzi? Da. Stai un pic, spun ceva, au venit azi de la primărie o foaie care a trimis la Natasha că i-a găsit loc de muncă. Ah, bine. Da, e o șmecheria che mi-ai spus încă o dată sau? Nu, îți jur, ca să-ți dau foaie că a venit o foaie mare care a găsit loc de muncă de 2500 salariu. Și mama să stai acasă să aibă grijă de Laura. De la primărie a găsit. Ah, da, voi aveți cerut ceva despre asta sau nu? Nu, dar păi Natasha s-a dus, a spus că vreau să lucrez încolo încoace și... făcut, nu. Dă-i salariu și o să aibă de unde. Bine, dar de ce tu când mi-ai zis, ai zis, nu vreau să muncești sau ceva, dar nu comunicate nici între voi, vedo că acum... de la primărie. Bine, atunci înseamnă... Se duc să lucreze. Bine, atunci înseamnă că și cel că am făcut eu, atunci sunt mulțumit, a servit la ceva, ok, asta e. Nu, eu am zis, celelalte familie, nu? La țară, pentru că la țară, eu am văzut, mi se pare, m-a zis cineva, la Slovenia. Da. La Slovenia sono tutti bogati, dar știi ce face? Sono agricoltori, are toți căsuța, are toți un SUV, are toți un porc, are toți un văcuță, așa ceva. Eu mă gândesc, dar tu niciodată... Ei, stai un pic. Ce este această galagia? Oh, ce e această galagia? Stai un pic. Vezi se ti... Eu să afară Gata, ascolta, 2 secondi. Ascoltami, 2 secondi. Alo? Eu să afară. 2 secondi și gata. Mi ascolti? Da, eu vorbesc, te ascult.
ascolta un pic. Io mi gândesc, da celelalte famiglie, no? Non t'hai uitat niciodată. Eu înțeleg că nu ti place la țara, no? Dar și la noi este la țara. Și în Slovenia, și în Croația, și... Eu m-am gândit, odată cineva m-a zis, no? Come se trăiește bine la țara? Pentru că tu nu puoi scoate mama ta, Veronica, noi come se numește Natasha, e li puni in oraje. Ei nu sta bine acolo, no? Atunci, come merge? Aveți deja ceva, dar nu e suficiente. Quando este, come se spune, lipsa de apă, come se spune, ca și a fost la vara, e greu, no? Pentru coltivație. Dar celelalte, cum face? Are o vacuță, are un porc, are ceva? Da, corect. Da, e asta lipsa de ce aveți voi? Sau e lipsa adevărată de bunăvoință? E lipsa de muncă și lipsa, poate și o văcuță, au ce lasă un porc, ia ca mama pe acasă, o văcuță, un porc, păsări, vinde, cartofi, așa se face. Dar voi acum, fără zile, nu puteți? Ea s-a separat, nu s-a gândit. Fără zile, singur barbată che aveți în casa. Acum nu riusciți voi? Ei nu riusceste? Acolo? Sunt 3 domne. Ma nu, că reușește, că ea încă o să se ține tare. Nu, pentru că la un moment dat, in loc che le ajutam fiecare dată con 50 de euro, 50 de euro, che la sfârșit a fost și 100, și aici, și acolo. Cioè, la sfârșit, nu e mai bine che compri, nu cred că costa mult, o vacuță sau un porc. E dopo gli spuni, ehi, acum hai voluto bicicletta pedala, se spune la noi, dai, ehi, fai ca și toate celelalte, hai o economia de familie, e o firma. E prima firma primordiale înainte de Cristo, înțelegi? Intrabano, quanto costa o vacca? Non costa molto, no? Quanto costa un porc? Non è sufficiente? Non face... Un porc la vreo 500 de lei. Quanto? 500 de lei. Non è molto, lascia, o data, no? E dopo con porc face... Dopo, și un... Dar nu ceva che... O văcuță, 2500, 3000. 3.000, è deja 300 de euro. Dacă o văcuță produce lapte, fai... Da, cu văcuță vinde lapte, brânză. Face un pic, no? Poate să se duce la incesti, la piață, un pic face, no? Ai văzut cum doamna aceea, când eu mi-am cumpărat costumul cu tine și ea vinde brânză, lapte, dar bani. non crede che face numai lapte pentru voi 3, no? Pentru Laura. Credo che ne fa in plus, che dopo lo vende un pic e face un pic de bănuții. Atunci, în loc că li cere fiecare dată la fica, săraca, ea, che nu are muncă, ei se descurcă singur. E poate că odată te duci și tu, zice, ai lapte, ai brânză bună, no? Facem așa, no? Asta e ce vrei să ti spun eu, no? Che cu banii se face bani, nu se cu banii se face cumpărătura și gata. Ai înțelege? Corect.